Troița Eroilor din Poiana Slatinii se află la nord-vest de Târgu Neamț, în zona culmii Pleșului, între satele Oglinz și Lunca. Suntem în versantul stâng al părului Slatina, la est de satul Lunca. În față avem dealul Vartic, urmează părâul Slatina, după care imaginea focalizează pe culmea Islazului Slatina, spre care ne îndreptăm. De aici, din zona culmei Islazului Slatina, vedem spre nord satul Oglinz, cu zona Macu, apoi zona centrală a satului, după care urmează Poiana Lingurarilor cu zona Suseni. În partea opusă, spre vest, vedem drumul pe care am venit, Valea Slatina cu satul Lunca, dealul Vartic, după care imaginea focalizează pe Troița Eroilor. În depărtare este dealul Nemțanu, dealul cetății Neamțului. Da, deci dealul cetății Neamțului, da, la vreo 2 km de cetate, da? La 2-3 km. Părâul Mustei între culmea dealului Neamțului și dealul Vartic. Acesta este dealul Vartic care se vede aici. Da. Iar în dreapta avem Fântâna de Slatină. Iar în dreapta, ne mutăm ușor, vedem Fântâna de Slatină. Izvorul milenar de Slatină din jurul Vechi de mii și mii de ani. Probabil 6.000, 5.000 de ani înainte. cea mai veche exploatare de sare de pe teritoriul României, dacă Iar nu chiar sus, din lume. Iar sus, acolo a fost linia frontului care mergea până spre Borta Dracului Armatei Române în 44. Da, deci Acolo sus, este afinișul. afinișul, da. Deci vestitele lupte de la Borta Dracului, Da. pe care le-am prezentat în alte videoclipuri. 37 iunie 44. Suntem în Poiana Slatinii, în spatele dealului Căprăriei, pe domeniul feudal al Mănăstirii Neamțului. La Hotarcu, domeniul feudal al cetății Neamțului, pe părâul Slatinii, fost părâul al Mustei sau lui Timuș. În 44, armata rusă ajunsese în zona orizontului, unde se vede acum căruța, până în partea stângă la cetățuia Mare, în atac, iar armata română era în zona pădurii în fața noastră. În acest loc unesc Froița, urmașii celor căzuți sau săterii din preajmă au ridicat un semn memorial pentru aprecierea efortului de război depus de țara noastră în 1944. Froița este dedicată de către Nicolae, de către Vasile Gaman și de către Teodorescu, niște lemnari din Vânători în 1993. Mari lemnari, și Teodorescu și Gaman. Lemnul este original, Troița este original, refăcută în ultimii ani. Crucea a fost recondiționată în 1993, în anii din urmă era o cruce mică, obosită de vremuri, aflată în Mărăcini, care nu avea frumusețea și de acum. Probabil că lemnul crucii e cel original. Reconstituită crucea din lemnul vechi, pentru că cealaltă era un pic mai scurtă și se vede urma care a fost din lemnul vechi, probabil, o parte din crucii lemnul vechi. Inclusiv o icoană foarte frumoasă, făcută din metal, foarte frumos pusă, care nu putea să o facă oricine. Deci această pășune? Această pășune sfințită și stropită cu sânge de eroi români căzuți în luptele din aprilie 44, august 44, războiul pentru credință și întregirea neamului. Spuneai că în toată zona asta, de la Poiana Lingurarilor la dealul Căprării, da? De la marginea Boroaiei, Groș, Târzia, Poiana, până marginea Oglinz, Brustului, Poiana Oglinz, frontul românesc era mai puțin fortificat, bazându-se pe protecția pădurii. În 44, această pădure nu a asigurat o bună apărare a frontului românesc, pentru că nu aveau vizibilitate. Armata rusă, când a atacat, sub protecția pădurii, a reușit să spargă frontul. La Borta Dracului. Da. Pe la actuala Mănăstirea Crucii. Așa, dar frontul s-o spart din marginea Boroaiei, nu de aici. Tot a urcat, armata rusă, tot a urcat, tot s-a retras pe elemente de apărare până când nu a avut loc bombele de dezastru, frontul spart de la Borta Dracului, în spatele Mănăstirii Neamț, zona Lunca, Cărbuna, să spunem, Borta Dracului, spatele Mănăstirii Neamț, atacul a fost
larg, am spus în alte episoade, 7 km au avut lățime de atac și probabil un kilometru spart frontul cam în zona unde suntem noi. Drumul armatei este în altă parte, este împădurit acolo. Da, din Poiana Linguralor. Poiana Linguralul, care au urcat exact pe Bombeac, au ajuns exact în spatele tranșeei românești, al 4-lea rând sau al 3-lea rând de apărare românească în vârful dealului. O să putem Da, episodul în care soldații români au fost luați prin surprindere pentru că din cauza zgomotului luptelor nu au auzit motoarele la... Artileria bătea în ultimul hal și zgomotul era mare, motoarele în zgomot nu se auzeau așa de tare, s-au trezit cu tanchete rusești în spate și bineînțeles că unii s-au retras pe nemțușor, alții au fugit în vale, au intrat într-o pungă de captură armatei ruse și au făcut drum înainte spre Valea Nemțușorului, în partea cealaltă. Da. Oricum, după atac, comandamentul românesc a tăiat copacii și a făcut vizibilitate în așa fel încât spre Graș, spre Groș, spre Boroaia și spre Răucești să facă vizibilitate, să nu se mai preîntâmple, să preîntâmple al doilea atac, o regrupare a forțelor rusești care erau deja retrase spre Valea Moldovei. În zonă avem tranșeile armatei române, cam în fața noastră la 100 de metri în spatele Troitei, care se continuă exact în zona denumită la Finiș, vârful Căprării, Porta Dracului, până în spatele Mănăstirii Neamț, pe la cota 980, unde era greu să ajungă ruși în 44. Deci mai sus de Troiță vedem șanțuri. Probabil bună parte din ele sunt tranșee. Da, sau fortificații pentru artilerie. Da, locașă de artilerie ușoară. Artilerie ușoară, că n-avea cum să fie artilerie grea aici. N-avea cum să petrol. Se văd totuși tranșee de infanterie. Foarte multe tranșee de infanterie. O zonă foarte frumoasă, necercetată istoric, necercetată cultural, necercetată turistic, Da, un loc necercetat economic. de plimbare. Ori azi pentru noi doi, când avem treaba acasă. Așa este.